iar noi te ascultăm cu cea de-a doua piesă, care se numește Casa Bianca. Da. Da? Bine, să o ascultăm pe Bianca Ana Maria Manolescu cu piesa Casa Bianca. Iar pe voi vă rog să mergeți în spatele ei, da? Haideți, în spate, aici, uitați la clownul nostru, că dansează și clownul cu noi. Bianca, tu poți să mergi mai în centru acum. Aplauze pentru Bianca. Bianca, eu îți doresc mult succes în continuare la cât mai multe spectacole și premii câștigate. Oricum, tu ai un adevărat palmares, da? Dar eu îți doresc să fie din ce în ce mai bine și să fie măcar atâtea câte sunt în momentul de față. Bianca, eu îți mulțumesc că ai acceptat invitația noastră de astăzi și sper să vii ori de câte ori ai tu ocazia să vii. Și ne promiți că o să mai vii? Da. Așa, bine, gata, vezi că ai promis și trebuie să te ții de promisiune, să-l aduci și pe frățiorul tău de fiecare dată când vii alături de noi. Poftim? E încă aici. E încă aici, știu că este încă aici, dar zi de fiecare dată când o să vii tu să-l aduci și pe el. Și îți mulțumesc foarte mult și să rămâi alături de noi, da, până la sfârșitul emisiunii. Eu vă mulțumesc. Îți mulțumim, Bianca, încă o dată. Uite, acum am luat microfonul.